Te simțeai așa, știi, parcă, nu știu, strâns de chestia. Cineva are nevoie de tine. Da, masca avea nevoie de mine. Simțeai afecțiune. Un exemplu, cred că îți dau spoiler, că nu... E ok, e ok. Nu mă spun. Acum pe filmare e ok, știi? E ok, Chiar nu bă, mă nu spun. cumva să Așa, spui că- nu, dar trebuie să spun. Bun, și despre ce discutăm, Gai? Random pe hartă. Primul rând, hai să ciocnim și noi acolo. Da, zic să ducem jocul. Da. Cât de Hai că cât. îl duci imediat. Hai noroc și Cheers. cu tot ce trebuie. Trebuie să râzi mai tare, nu? Numai dacă îți dorește asta cu adevărat. Doar dacă vrei. Am microfonul aici aproape, nu mai am probleme. Începem Eu așa. zic să Nu știu, vorbești nu mai sunt timid. mai cu toată inima. Da, hai pe liniștit. Se Cu dau de tot acum. sufletul, așa. Am impresia că la un moment dat o să trebuiască să ne luăm un dealer. Ar Da, trebui, da. și dealerul trebuie să Mai stea luăm un acolo. prieten, știi? Și luăm gata. Un robot. Am roboțel de la Palantin. Cu chestia asta, Ăla ne rezolvă. îi cresc stocurile lui Cristi. Oho. Da. S-a dus în Stai sus de seama. acum. Stai A seama. meritat investiția aia din Hai, 2021. man, dacă tot Bun, eu începem așa. small da? Da. Hai. Începem. I-am pus Deci deja, începem. pot să continui. Mi-a venit mie o idee. Ia, Hai, zi. bagă. Legat de ce am zis noi înainte de spionaj, Da. care credeți voi că ar fi cea mai eficientă metodă, dar nu chestia aia că depinde de persoană. O metodă generală Da. de spionaj dintre ce era, cu gen să faci un om să-ți spună o chestie, nu neapărat să afli de la așa, un om să-ți spună ție, bă, Să mărturisească da, chestii. să-ți zică ție o chestie. Și îl șantajezi sau ce? Ca un fel de Uite, tortură. asta mă refer. Tortură. Șantaj, Da. emoțional, cum era că sexul poate fi folosit ca Asta, treaba da. asta. Care ar mai fi? Tortură. Tortură, asta care... Eu nu știu Aia e cât de cea mai mult cool. funcționează treaba asta cu tortura, știi? Că sunt unii care chiar nu... L-ai putea convinge că... Uite, asta super... Ca să mărturisească, de fapt, e varianta corectă. Îl manipulez. Da. Știi cum era în Naruto Crezi. chestia aia când îi făcea iluzii? Bă, Sau frate. așa. Dar tot manipulare. Da, gen îl droghezi, nu? Și mai este o... Nu? Nu, evident. Mai este o variantă. Hai, Știu că zice. prin... Nu știu, prin FBI, CIA, nu mai știu exact. Ei se foloseau de... cum se numea? Arta tăcerii. Adică Așa. îl lăsa pe omlețul ăla închis vreo 2 sau 3 zile fără să vorbească cu nimeni. Absolut cu Foarte nimeni. legal. Absolut cu nimeni. Erau, mă rog, erau de ăștia, teroriști sau chinezească. whatever. Da. Și el, pentru că nu vorbea cu nimeni, la un moment dat simțea nevoia să vorbească cu cineva și Și- oricine intra în camera respectivă, Și erau dădea secrete. tot. Păi am putea zic și de familie, de Bă, secrete. secret. Da, dădeau tot. O zis că omul așa e construit. Dacă el nu vorbește, nu știu, 2-3 zile la rând, fiecare are limita superioară a lui. Dacă Da. introvertiți stă lejer, băieți, așa. Bă, să știi că nu. Eu cred că ar fi un bă, sper să nu intre nimeni, că sunt Da, așa da, liniștiți, dar, atât de chill. Și... Întotdeauna cel mai simplu să îți aperi ce te interesează pe tine, în cazul ăsta să spui numai bullshit, decât să spui adevărul, Corect, știi? de acord. Dar el era atât... Stai tu singur, imaginează-te Da, tu. probabil ar avea și niște 3 secrete mai zile. mari decât noi. El avea Da. probabil niște chestii care îl apăsau, știi? Și poate Nu asta știi chestii care... o cântărit mai mult. Era, nu știu, terorist sau whatever. Nu cred că avea o viață normală în care el putea să zică, bă, să vezi că eu eram cu nevastă mea, copiii la grădiniță, cam asta e viața. Da. El nu cred că avea Și chestii de deodată- spus. Și deodată Deodată, să vezi cine m-a abordat. Și mă gândeam, bă, cred că manipularea, că tot văd Manipularea cea mai în eficientă. toate cred. serialele polițiști, văd când prinde pe doi, nu știu, infractori, ceva, Da. unul îi zice celălalt se duce în camere separate normal și spune, băi, celălalt a turnat, mai degrabă ai zice și tu ca să vă ajutați reciproc. Da. Și mi se pare că, efectiv, dacă Asta nu poți să nu. comunici cu celălalt sau dacă n-ai o înțelegere și îl știi suficient de bine, tu îți dai seama, ok, deci dau și eu afară. Și mi se pare așa de ușor. Cum e asta? Este inspirată din treaba aia când m-am dus și l-am întrebat pe tata și a zis că mă lasă să ies. Deci, Da, super. după aia mergi la taică tu. Am vorbit cu mama și a zis că pe mine mă lasă. Și Mă lasă și vremuri, tu. Da. Poți să mă duc Fix afară? la fel e Întreabă asta pe cu maică ta. polițiștii. Nu pot să mă duc afară, întreabă-l pe Păi eu zic că da. Du-te atunci. Du-te. A, și-a dat amândoi acord. Eu cred că ei după aia stau și vorbeau. Dar te l-ai lăsat? De asta am avut-o, cred că Nu, dar tu l-ai lăsat. Uite, din mici, vezi? Unii sunt Băi, e în Poliția. sânge. numai că noi nu am exersat mai mult. Asta e, că ajungeam și noi departe.
Ajungeai acolo un Hai, Dănuțu. investigator de la serie Cred- check. Daniel. El Oleu, deja știa. oleu, oleu. Ok. Da, Dacă jucăm așa. Joci, da? da, vedeam. Și are de oferit Daniel. Ca asta cu tortura. Deci zicem că asta cu Da. tortura, cred că la ăștia slabi. Băi, merge tortura. Mai, dacă Slab ajungi fizic, la punctul Și în care psihic, poate Da, să și fie. durerea care clar Ți-o provoacă da, ăsta. Da. să ajung la psihic, te termină. Uite, Adică de nu exemplu, cred că mai... Cred că depinde și ce informații ai. Că dacă ai informații de asta la mai low, știi? Da, normal. La un anumit punct, cred că ai gata, nu îți zic, știi? Dar dacă e o informație de aia de... Edward Snowden. Da. Ceva genul, știi? Gen, bă, știu eu și cu unul Da. despre o chestie care vizează gen populația Statelor Unite, cred că ești la mod, bă, hai că îmi risc viața pentru secretul ăsta fie, Da. știi? E, nu cred că mulți ar face cum vedem noi în filme că își riscă Să viața, știi, sacrifice pentru... nu știi secret. Secunda 2, cred că avea sau așa. Uite, de exemplu... Nu? Eu cred că așa aș fi. Și că să ai nevoie să mă torturezi. Nu că spun tot. Cea mai Rămâne nasoală între noi. durere pentru mine e durerea de dinți, de exemplu. Dacă cineva Am să mi-a scoată scoate dinți pe viu... Patentul Mă ăla. așteptam la ceva să zici. Cu patentul. Băi, Sau n-am unghii. încercat, dar alte dureri n-am avut mai nasoale decât durerea de dinți și durerea de Să mă urechi. așteptam la altceva. Ce când zici că mă doare, Înseamnă că ești om când fericit. zici că te dor dinți. Eu numai când Am văd avut și am avut mâna ruptă. sunt filme în care îi bagă acul pe sub unghie, am văzut niște de astea. Ah, da. Fix între... Băi, mi-am băgat, dar... Ce că e cel mai sensibil aici, nu? Da, așa știu și eu. Cu patent să prind așa unghie să se tragă. Bine, Băi, ia nu ceva știu, de aia genul e- aici. sub unghie. Ai deja next level, eu nu știu Că dacă... pare, Hai, aia da. doare, doar când te uiți, eu efectiv mă uit la ea și zic, bă, sunt convins că e foarte Eu dureros. cred că la mine s-ar putea rezuma la dinți și e suficient. Dacă Da, îmi scoate de- pe viu un dinti, băi, îți spun Îți zic tot. ce i-am sub de la mama, Dar nu ți Fiecare- mărturisesc și ce nu știu. Am ajuns să discutăm acum despre torturi. Da. Moduri de a fi torturat. Torturi sau torturi? Torturi. Torturi, da. Vin vorba de torturi sponsorul. Nu punem și noi acolo jos. Sponsor oficial. Poți să pui pe Torturi. Punem pe video portieră, jos pe- acolo. pe portieră. să vadă. Da, pe acolo. Ca Cu link-ul să tot dea așa, lumea da. comenzi acasă. Corect. Cine face acum? Da. Păi Dan? Păi Dan e primul. Îți cer. Da? De ce am impresia că nu ai nimic și cu simplu vrei? Nu mă mai arunc chiar cum mă Nu, dar nu, e... Joacă Am agresiv convenit. de data asta. Da, observ, dar hai că joc și eu. Joacă agresiv și nu-mi place. Nu știu să zic. O prins tu pe eu de la prăjitură. Da. Asta e motivul. Nu? Ah, Eu- Am pus tu. Am pus bun, tu, ok. dai drumul. Mă scuz. Am înțeles ce vrei să spui. Aoleu, Daniel, ai învățat de acum. Ce îmi răspunde cărțile. Te iei de mine. E primul meci, așa că... Da, dar bă. Sorry. Nu vreți să-i dați Nu și știu, aici? e Cristi. Am rămas așa, Da, mă dar mă tu gândeam la trebuia. treaba asta cu Small a trei începe de opțiuni obicei, da. cu sexul. Da, da, bine, el începe, dar Păi, poate Cât să facă e ce vrea. eficient? Dacă crezi vrea că el, e- trebuie trebuie ok. el, Depinde de bărbat sau de el, femeie. da. Că eu înainte, legat de Nu serialul înțeles. la, cum se cheamă? Efect, Spai... numele serialului la care ne-am uitat. Ce serial? Asta La Asta? care am uitat. Spionaj, tehnici de spionaj, nu știu ce. Și, Spy- și era episodul cu... Spai something. Spai. Era episodul cu sexul, știi? Ca tehnică. N-ai pe telefon? Și în prima fază mă gândeam că, băi, cum e în toate filmele, majoritatea, în care o femeie se duce un bărbat să afle secretul. Că, na, Da, da, da. Ei, asta mai e, simplu. asta e criteriul, știi? Și efectiv era acolo un exemplu, cred că îți dau spoiler, că nu... E ok. Nu mă spun. Acum pe filmare e ok, știi? E ok, Chiar de la nu bă, mă nu supăr. cumva să Așa, Hai. spui nu, că- dar trebuie să spun. Trebuie să Și era un exemplu, dar foarte elaborat, de cum un agent, cred că era britanic, o se dus o secretară de la o ambasadă din Rusia, ceva de genul. Bărbatul se dus Da. o femeie. Și era la modul, o sedusă la mod, era o tehnică foarte avansată, gen, mai întâi era Oh, făcut ca mamă. ea să pară că ea te-a întâlnit pe tine, nu ai venit tu la ea, A, da, s-o Să ajungea infiltrat până- în viața ei. să asta ajungea la- până la căsătorie, exact, Și căsătoria era falsă. și, da, și el spunea că de fapt îi mărturisea un secret mare cum ar fi că el e spion, dar nu pentru... Cine nu, era în era Germania, el? era în Germania, el nu era german.
și spunea că el pentru Canada, adică ceva ce nu are treabă cu Local. legătura, Da, știi? da. Dar are nevoie de informații la un moment dat și să o ajute. Și am drăgostit căsătorit, că e soțul, soția. Mi zicea că dacă nu ajută, sau mă rog, nu are parte de informații legate fix de acolo, O să retragă înapoi. trebuie să-l trimită nu știu unde și ea ca să nu plece. Și a fost la modul efectiv. Era Că orbită aveam de preconcepțiile treaba astea asta. pe care le văd în filme, că în majoritatea cazurilor un bărbat îi sedus, știi, de o femeie și efectiv scenariul ăsta e foarte complex. Cum că îți dă ție oarecum o încredere când te întâlnești tu cu persoana respectivă. Da, ai era convenit totul el gândit peste tine. dinainte. Deci era... Da, la psihic a făcut-o practic. El s-a postat atât de multe ori în preajma ei, în cercul ei, în zona ei de confort, astfel încât ea a fost atrasă de el. Mi se pare Mi se efectiv. pare Și, că asta se poate și aplica. această grupare, practic, aveau ca target femeile care erau după o anumită vârstă și nu aveau copii. Și sigur, care da. aveau prietenele lor, practic, aveau Copii, familii, Da, mai și atunci, viață, practic, Interesant. lucra și la faptul ăsta că, băi, ok, în sfârșit mi-am întâlnit și o bărbat și deci Da, sunt era aliasă principiul. și... Făceau la psihic, știi? Da, le făceau. Dar, uite, chestia asta, spre exemplu, poți să o aplici foarte ușor influencerii, știi? Asta a făcut Tom Kinnon, Blacklist. Mi-a făcut Tom. A, uite, Corect. ați dat-o deja. Da. Da, eu Trebuie sunt, să mă pun să Da. continui. Trebuie să vedeți. Trebuie să continui pregătit serialul. Tu ești folk? Dar cât ți-a fost? la 50. 50, nu? Zi, Daniel, scuze. Ziceam, chestia asta se poate aplica foarte ușor la influencer, știi? Că doar atâta lume eu urmăresc, sau dacă eu urmăresc super multă lume, știi? Și o oarecare influență. Dar poți să ne spui mai tare. Dar se aude destul de tare, eu am aici. Hai, spune. Așa? Dacă au oarecare influență, atunci după aia poate să spună o prostie și să influențeze, știi, și negativ. Foarte ușor, dar foarte ușor. Lumea fără să analizeze, bă, ăsta zice corect sau nu zice corect. Da, deci aveți grijă Cine ce nume? spuneți. Gen, chestia asta cu spuneți corect sau influencerii, știi? Da. Gen, la un moment dat sunt super urmăriți și gen, poate au zis foarte multe chestii bune, dar la un moment dat poate să zic o prostie și lumea să creadă așa O din să start. recomande o prostie, Da, cum să s-a mai nu întâmplat băgăm în... Da, Neapărat da, se în creează parte, foarte... în istorie, Asta e la da. fel, e manipularea aia, Foarte știi? simplu. Pentru, pe bază de încredere. Na, cum a fost la chestia aia cu... Băi, sunt mulți Soțul ăla care, care- recomandă pe încredere și la modul dacă sunt mulți care când recomandă ceva, o testat. Și sau fac ei asta sau au ceva de genul ăsta. Dacă e pe partea cealaltă de influencer, e treaba asta, dacă nu recomand și pur și simplu să mai departe, ești o speță foarte joasă de om, știi, să dai mai departe, mai ales când știi că te urmărești lumea. Da, da. Dacă așa îmi spune noi acum că, băi, folosiți asta, n-ar fi ar fi urât dacă n-am ști că funcționează chestia respectivă, dar dacă știi că te urmăresc, nu știu, Da, deci știu, da, oameni, un grup mai mare, de exemplu, Felicitare. cum a fost Elon Musk. Știi, ea că e urmărit de milioane de oameni. Da, Și sigur. ce a zis? Hai să arunc o pastilă, investesc în Dogecoin. Sau investiți, Da, și-a frate, zis, în hai, Dogecoin. Și-a E urcat doar- fain. da, Da, nu, la nu formulat așa. Marketing e fan. Bine, Nu nu a fost așa. Nu, nu a fost Au zis că... chestia aia cu The Lion the King, știi, când Da. era cu imaginea aia formulat luată în Bine, și om brațe. deși, da. Au fost mai smart. Da, Și drept nu e a drept. fost direct, da. Dar tot a fost Mai o manipulare. Și acolo. Deci o influențare. nu o Da, știi manipulare. foarte bine că mai este și principiul ăsta de gloată, de turmă. Da, turma, da. Și așa s-a dus în cap și urcat și gâmâie și așa, știi? Foarte bine pentru faptul că oamenii... Da, S-a influențat. S-a luat un pal. Zici-mă că dacă manipulezi foarte ușor niște prieteni de-a cuiva, gen, nu știu, trăiți prieteni cu unul și îi manipulezi pe aia și ăia îi zic lui ăla, ăla să lasă convins lejer, că așa E tot o să-ți faci un mic plan înainte. Corect. Ui, Da. Da, cum... Și să vezi ce obții tu din planul ăla. păi Din trebuie să te urmă. gândești cum ai fi și tu ca om. Că practic mentalitatea, adică cum e structura noastră neurologică, cum facem noi conexiunile, sunt cam la fel. Da. Și te gândești tu că, dacă, bine, poți să, ideea e să te poți vedea din exterior, știi, să vezi că cam cum reacționează persoanele, să nu e totul, cum ai reacționat tu subiectiv, da. Subiectiv. Să fie o leacă la persoana a treia, să vezi obiectivul leacă, sunt convins că ai putea lejer să vezi, bă, cam cum văd oamenii situația asta, cum aș putea să profit. Și cred că mulți și fac asta. Adică. Absolut, da. La majoritatea, uite, de exemplu, Dar... te uiți în agențiile astea de 20, marketing, 25. asta se întâmplă.
Marketingul e Da. o manipulare. Și mi se pare foarte, adică aș vrea să pot să fac ceva, mi se pare foarte tare. Să te duci în așa fel încât să convingi mase de oameni că ăsta e cel mai tare produs Cel pe mai care bun poți să produs. cumperi. Fie de rog nimic. Da. Dar Știu știu neapărat cel mai tare. psihologie și chestia aia multă cu- înțelegerea comportamentului uman. Da, da. Și după, dacă ești suficient de bun la chestia asta, nu știi să găsești gap-uri și... Da, normal. Știi că chestia era o despre vorbă din asta cu dacă ai avea $20 Aia ca cu să- reclama. Da, da, da. Ah, bă. $1 The Wolf ai of folosit Wall pentru Street, from produs Wall Street? și $19 ai folosit în Ah. marketing. Hai. Dar ce faci cu $20? Dacă ar trebui să-ți creezi un propriu Dar mi se pare că era și în New York pe un poster Și la în un New moment York, dat. Era, mi se pare că în Iași era aici. Da, pus. era, Da, era, da? era Eu am văzut un piner ceva. creioane, parcă. Era un pix sau un creion, nu știu ce. Da, era... Da, Dar știți că era și un clip în care efectiv unul 25? zicea cum Nu, să e vinzi, cum ar trebui să vinzi un pix, efectiv un pix. Da, vindem... E un tip care e super avut și cred că tot așa investitor sau ceva. Da, Warren Buffett am crezut că a zis chestia asta. la Uite, un mi-aș moment dat. face. Noi doi, da? Da. Știu că el la un moment dat zicea treaba asta cum... Mă rog, a fost în Wolf of the Wall Street treaba asta, că a dat un pix și vindem pixul ăla. Ah, Asta a fost replica, mă rog, Da. imaginea, dar chestia asta s-a întâmplat și înainte de film. Și o zic că majoritatea interviurilor ținute de ăștia care fac vânzări, ăsta e testul suprem. e practica până la urmă. Pixul sau un creion sau Da, o foaie sau da, o chestie. să vinzi. Vindem ceva. Trebuie Să să văd, știi dacă unde tu să te știi duci să o să vinzi, vinzi. E Să chestia știi că aia practică, adică mai mult decât Da. atât ce ți-o cere. Să vinzi apă în deșert. Da, Sigur. aici, Gen, la da, modul unde unde este e nevoie. Da. Mă gândeam la modul, credeai că Spot. am privit-o ca și cum ar fi fost ceva rău, știi? Și era Da. la modul, ce exemplu e ăsta? Nu, foarte. Cineva Cine o știe mâna anterioară? Eu. Tot tu? Ok. Au început să înveți și Nu, am avut- Au văzut că noi vorbim, Da. au văzut că noi vorbim, las că eu Da, chip au să le profitat. Am avut mână de- foarte bună. A avut un plan. Și A avut un plan, ne-au manipulat. n-am știut să vă trag o Ia leacă. să vedem. În timp ce noi dealerul spuneam și- teoria, el era cu practica. Era Da. practica, acolo era hands-on. Am zis că pentru data viitoare îmi fac primele. Am văzut. Și credeți că fac eu în timpul liber? Stau și mă conjoc azi pot. A, deci asta faci tu pe Eu YouTube. glumesc. Dacă te-ar ajuta... Na. Și că dacă bag ăla e mai rezolvat. Așa și ne A, dar ți-a rămas ca în urmă cu fac muncă. programare și... Vineam de la muncă cu Dan și vorbeam de măști. Ah, Efectiv. da. Eram ce? out of context. Vorbeam de măști. De... De măști. Măști Deja da. sau de... Măștile astea care le purtăm noi zi de zi. Ah. Și Ți-ai deschis o tot cu afacere. relații foarte așa interesante. Știi cum e masca asta normală, chirurgicală? Asta clasic. Clasic, o pui pe urechi și stă foarte strâns la gură, știi? Lui Da. stătea asta. Și mie stătea foarte strâns și mă strângea de urechi. Așa. Știi cum îți pisoie aia micuți care se prind de tine cu ghearele și stau așa strâns și chiar dacă sunt la 2 cm de pământ, e fix așa stătea masca aia. Nu te simți Față. aia. Vrei să pui un imprim meu? Și te simțeai așa, știi, parcă, nu știu, strâns de chestia. Cineva are nevoie de tine. Da, masca avea nevoie de mine. Simți afecțiune. Deci, Da, într-adevăr. îți dai seama. Puteai să pui un așa, poți să faci la modul să imprimi Facem un imprimeu cu o mâță care se întinde așa și te prinde, știi? Da, eventual trebuie să faci și după urechi, lăbuțile. Bine, și ideea era că lui masca stătea super strâns, știi? Că vă simți și o mâță. Și el zicea că lui nu-i cade masca, că n-are cum să-i cade, că îi stătea așa ca și cum ar sta o mâță Prins, și se cu ține scai. așa. Și am făcut noi mult mișto și glumeam Și de treaba acolo asta, gata, știi? s-a dus subiectul, știi? Și masca mea, în schimb, stătea să Stătea cadă, foarte știi? largă. Și zic că gen la mine stătea cum stă un câine, știi, care e pregătit să... da. Și după aia a deviat subiectul la modul că gen de acum pisicul și câinii pe stradă trebuie să poarte mască, că dacă nu ia hinghere și... E ca și când ar avea zgardă. Vine poliția animalelor. Foarte fain. De fapt, nu-i numai Adică apără. faceți tranziția Au de la și muncă acum la un datorită. trend. Mi-a dus la total. Da, normal. De ce să împartă ei virusul? Și nu pot să îmbolnăvesc? Da, da. Și că era la un moment dat că un câine a fost... efectiv, avea coronavirus, a fost depistat chestia asta. Cine a făcut Câinele testul? unei... Era la Eu știri făcut ceva. testul ăla din Tușea, nas. tușea la un Eu moment dat și băgat că Nu. mă,
Nu știu Tu cum ai a fost, COVID. dar gen stăpâna cred că avea și gen ăștia au verificat și când nu știu, nu mă întreba cum. Eu am văzut la știri De ce și erau verifică chestii și nescu și câine? eram, what the fuck? A, la știri ai văzut-o? Dar la Ah, știri ok. au dat și de un tigru de la o... La chestia știri, ok. Hai, nu vreți Tot. să ziceți pe aia cu căruța cu trăsura? Tot la știri era o dat de un tigru la o grădină zoologică, tot așa au zis că el are, Unde are nu te corona. aștepți să apară tigri? Și au zis că din simplu fapt, Bă, da, Mă, dar Miriacu pe a tigru. avut, o strănutat tigrul ăla, sau nu știu ce-a făcut. A Și au zis făcut că avea, vaccin? avea corona Tu tigrul îți dai ăla. seama cum mergeau ăștia la Să grădina ia și- zoologică? Era un grup de oameni. Și Da. o trecut pe lângă tigru, s-o uitat la el. Ok, drăguț, și-o plecat mai departe. Și la un moment dat în spate, tigrul a strănutat și erau tot... Făcea alergie Să tigrul la imaginezi oameni. 10 oameni cum se torc deodată. sunt deodată. Mă, eu și din cușcă? Nu, mai rău, cred că are coronavirus. Era un gif pentru chestia asta, știu că erau toți, Da, știi? Să și erau. fix așa erau. Legat de asta cu Foarte mățile, am văzut Sau cineva test. care a inventat aia cu comediant la noi, masca cu Da. icoană. Cu icoană, Da. Și efectiv ideea lui era că ești protejat corect. și poți să o folosești că multă lume agață masca la oglindă când stă în mașină. Băi, ce Și-o smart. pus-o, o puneai la oglindă și aveai și cruciuliță și la gură. Și mască, băiată. Știi că Mască cu icoană pe ea imprimată. acum mai nu, Așa, Și oamenii o agață, mă oglindă. știu, dacă observați Da, în da, trafic, o da, agață da, așa. da, Și da, efectiv da. ai și iconiță când ești în mașină și când ești Să ai și poți să mască. pui și icoană care bă, cât de protejează. smart. Cât de smart. Da, ăla, Man. Mincu. Foarte Zilele tare. trecute am trecut Da, pe lângă Mincu, unul da, și am da, văzut da. gen prin parbriz. Mască din material, care o poartă toată lumea. Să o imprimezi. Imprim. Când mai ai două chestii, Divin. Vai, man, o terminat-o Daniel cu logica și intră Cristi Vinalne care cu Deci, logica. pe lângă avantajul divin, mă întrebi. înțeleg. Deci avantajul Vai. în primul rând și apoi... Da. Unora cred că le face plăcere imens cu ține mă, și că gen am trecut pe lângă unul la mașină și am uitat efectiv, ne-am tras. Și Da. văd că avea pe schimbătorul de viteze pe puțin 20 de Era măști. pus așa. Bă, cât de tare. Măști Asta n-am agățate văzut. pe schimbătorul de Eu le mai țin în, 20 de la mine în măști, portier cred că jos puțin. când... Acolo da, că Avea ieși steak, de cred că mașină. face Și ui de ele. Dar bine, Bine cu ui de ele, știi bine cum cu mai- folosință. mai bagi așa în torpedou, mai nu știu, mai face treabă. Bă, nu Le cred pui că la oglindă, Auzi, eventual. nu cred că voia să le ascundă de tine sau ceva de genul. Era, bă, aici e locul meu, care efectiv el cred că Vrem își dă asta. masca, dintr-o Colecția mișcare, mea. își dă masca jos, masca e în Se mână. schimbă. Și când bagă într-antă, el deja a băgat masca pe schimbător. E Ah, ca da. cum aruncai cu chestiile alea, cu cercul, știi? Da, da, în da, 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 beții, în beți, el dintr-o mișcare. Și-a pus și-a Nici o- plecat. Nici o manevră în plus. Exact. Corect, Da. corect. Totul E calculat. eficient, omule. E pe power saver, știi? Da, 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 da. E un da. magician bun, știi, palmează. Aia zic, E iluzionist. Da, eu sunt cec. Pe ce cărți? Nice. Nu, că tu ești maestru. Așa, Tu ești maestru, Pastea da, două. Nu, că spune. am exersat acasă, mă uitam la cărți și încercam să nu le spun. ți-ai făcut și temele. Da, da, Și la un moment dat... nu se mai putea. Aoleu. Nu, nu. Îmi pare Ești rău. om hotărât. Dar doar am pus așa să jucăm. Hai, Daniel, te rog Nu, frumos. îmi pare rău. Nu, că eu chiar am, de ce? Voi Cum când ajungi? credeți că o să termine cu măștile astea? Cum Când și nu mai încep. sunt. Când sau cum? Good point. Fabricat. Gen. Când o să termine? Nu știu, când o să treacă toată perioada asta nebună. Cred că mai ține Ceva un an sau pandemie. doi. Lumea se așteaptă să mai țină un an sau doi cu măști. Da, dar oricum trebuie clar toată lumea să fie vaccinată. După în același timp... Și credeți că vaccinul o să fie... Nu cred că toată Da, lumea. Nu da. cred că Noua funcționează. ordine mondială. Nu cred că funcționează cu vaccinul la toată lumea. Nu cred că o să fie vreodată toți vaccinați. Da, din măști la un moment dat în timp o să... Nu, Când însă majoritatea e până la urmă, vaccinată, interesează probabil. să fii vaccinat. Nu cred că Ca să toți. fii imun la respectivă boală. Și nu cred că vreodată o Nu, să fie. căci că dacă ești vaccinat, tot trebuie să mergi cu mască. Da. Că poți fi Pentru o anumită purtător. perioadă. Poți fi purtător dacă ești vaccinat. Da, da, într-adevăr. Ok. Dar Chiar dacă asta e anticorpii te lucrează, da. tu să e în poți să calcul transmiți. Da, că poți o altă să- persoană cu care te întâlnești nu e vaccinată și atunci poți să-i o dai. În momentul în care suntem toți vaccinați, nu se mai avem problemă. Păi da, dacă Poți să-i o dai la cum îți eram. Ei, Și da, Frate, Păi dacă ar însemna să sau e ai posibil să iei. Da, da. uh, Fix la asta. pe etichetă de aia, știi, spune că ești vaccinat, să stai într-un grup de oameni și să vină la tine. Bă, dar nu aveți mască. Da, da, toți suntem Uite vaccinați. Da, da, asta e o zi din aia. e Da, sigur. Pe ce aici? Să zic. Vaccinat, gata, nu mai au tine? Ne cerem scuze. Dar pe ce zici?
Hai, că dacă intră până acum, Băi, dar ce e agresiv, Faci jucați, bani, dragi nu e mei. problemă. eu n-am nimic, dar mă joc așa. Băi, dar eu încă n-am primit 50 de lei ăla. De când? De De data când? trecută? E bun. Foarte Da, frumos, așa, acum e ne dăream. nasol. Acum e nasol, dacă o să pe filmare trebuie să-i facem cumva, Dar să ce? facem chetă, să-i dăm mai 50 de lei. Dacă s-o N-ai zis, Și aia era n-ai zis de filmare. fiecare. spus. Ai zis 50 de lei, deci Da, facem da, chetă Uitați-vă toți dacă la trei. filmare. Păi n-am zis de fiecare. Uitați-vă Am la zis, filmarea bă, aia. Am zis. pariu pe Mai 50 auzit? de lei. Nu mai Am auzit. A, eu. dar era Dar chetă de nu mai am fiecare. cărți. Dar nu, că și atunci era tot chetă de fiecare. Că știu că Ia să Ce? check. virgulă, Nu, nu, 300 de ani, nu. o zis 10, mă rog, 15, 15 și restul eu. Știi? Și eram, Mhm. ce eu?